Minecraft, dar orice desenez devine realitate. Cu această pensulă eu pot desena orice și orice desenez poate intra în Minecraft. What? Challenge-ul ăsta o să fie destul de interesant, așa că nu uitați să spargeți butonul ăla de like dacă mai vreți challenge-uri nebune din Minecraft, să vă abonați cu tot cu clonțopel, pentru că 99% dintre cei care se uită la clipurile mele nu sunt abonați. Dați acolo un subscribe, vă rog. Și hai să trecem la episod. Ok, mamă, văd că e un village acolo în față. Nice. Totul... What? Artist. Ok. Salut, Jake. Eu îți ofer instrumentul de desenat pentru challenge-ul tău, dar pentru asta o să vreau ceva în schimb. Mă, frate, serios? Păi și ce să-i dau în schimb? Că n-am nimic. Un villager mi-a furat rubinul meu foarte scump. Fără de el și am să-ți dau instrumentul. What? Adică vrei să spui că un villager de acolo? Mamă, păi și de asta am fost eu spawnat fix lângă un village. Oh my god, păi și înseamnă că, gen, trebuie să am foarte, foarte mare grijă. Oh my god, sper să nu mă prindă totuși, adică o să încerc să explorez pe aici cât mai așa, gen, dar trebuie să mă uit după un rubin. Înseamnă că trebuie să explorez și villagerii. Ia, tu villagerile, tu ai rubinul? N-are ăsta rubinul, bă. Ce faci, hă, la mine? Dați-mă rubinul înapoi la om. Hoților. Uite, mă, ce hoți. Ia că aici pot să mă urc sus de tot. Deci trebuie să explorăm fiecare căsuță de asta, cred. Pentru că cineva i-a furat rubinul artistului. Oh my god. Și artistul o să ne dea o pensulă în schimb. Hai că am și căzut aici, mi-au rupt picioarele. Ok, aici văd că nu e absolut nimic. De ce e un cal la porci aici? De ce sunt porci la vaci? What? Aici avem un chest. Ok, e bine că, gen, începem și cu iteme. Niște pâinică, nice, nice, nice. Tu ai furat rubinul, bro? Hai că ai furat rubinul dacă e. Mă, dar ce se întâmplă? What, blacksmith? Mamă, deci putem să facem diamante în prima secundă din... challenge? Ia să vedem, chiar sunt curios. Aici e... Ok, și aici văd că e un chest. Dar nu înțeleg, gen, cine i-o fi furat rubinul? Ok, văd că avem... Ok, uite, văd că aici avem un emerald, dar n-are nevoie de emerald, pentru că el mi-a zis un rubin. Rubinul este roșu, deci... nu cred că e... Ia să vedem. Frozen sword! Bro, ce? Ce mă asta? Oh my god! Mamă, am luat cea mai OP sabie din joc. Oh my god! Frozen sword! Păi și gen, oare dacă dau... În ăsta cu Frozen Sword-ul, ia ce se întâmplă. Mamă. Dar fiți atenți că, gen, arunc cu gheață după el sau ceva. Ok. Bro, e foarte mișto sabia asta. What? Dar tot sincer nu înțeleg. What? E ceva acolo, mă jur că e ceva acolo. Deci e ceva roșu. În casa asta este ceva roșu. Uitați că e rubinul acolo. Ăla e rubinul. Oh my god. Gen, îl iau repede. Îl ascund. Mamă, mamă, sper că nu m-a văzut nimeni. Ok, o să plec de aici ca și cu nimic nu s-a fi întâmplat. Ăla cumva este un lucky block. Bro, sunt și lucky bloace aici? Uite pisicuța. Oh my god. Deci n-am scăpat de lucky bloace. Uite și ne-a dat un cake. Ok, nice. Păi chiar o să ținem tortul ăsta și acum hai să mergem la artist să îi dăm chestia asta și să ne dea instrumentul în schimb. Ok, hai artistule să facem... Ok, nice. Ops, l-am aruncat, n-am vrut să-l arunc. Mamă, și avem... pensula. Păi și genia, că încep așa din start pentru că tot am avut lucky blocuri acolo. Ia să vedem. Deci trebuie să desenăm, cred că putem să desenăm pe orice bloc, dar sincer vreau să desenez pe lemnul ăsta ca să rămân aici în village. Ia să vedem. Deci o să desenăm pe ăsta. Iar rezoluția facem la maxim, cred. Să facem lucky blocuri. Deci lucky blocul mi se pare că pe margine era cu portocaliu. Ok. Sper că știu să fac cuburi. Hai că știu să fac cuburi cât de cât. Așa, și interior era cu foarte, foarte mult galben, gen așa, exact așa. Acum o să înțeleagă, sincer, adică sper că o să primesc lucky bloacele astea. Și ia să vedem, deci facem așa, lucky bloace și cu alb. Erau semnul întrebării. Perfect. Ăsta trebuie să-l fac mai într-o parte. Și bineînțeles că o să vreau, oh my god, nu pot să dau înapoi, ba da, undo. Ok, și o să fac cu un stack, pentru că vreau un stack. Și sincer o să fac aici jos 64. Deci eu o să vreau un stack de lucky blocuri. Oare o să primim? Ia să vedem. Ok, păi și... uite-le aici. Mamă, și ne-a dat 64 de lucky bloace. Mamă, păi înseamnă că o să avem de spart, fraților. Dar totuși, de ce am cerut lucky bloace când aș fi putut, gen, să desenez direct ce vreau? Oh my god, nu, te rog, te rog, nu, te rog, nu. Mamă, și acum trebuie să-i zici. Da, ideea e, sincer, că... Nu știu cum o să folosesc lucky bloacele astea pe... Oh my god, ia uite-l, bă. Ia uite-l, ia, că mă bag cu el. Ia, mă, urâtule, du-te, mă, de aici, mă. Pleacă-mă de aici. Ok, nice, l-am bătut în sfârșit, nice. O să mai pun așa 2-3 lucky bloace pentru că, sincer, sunt cam ghinioniste lucky bloace astea. Oh, ne-a dat un stick, nice, chiar aveam nevoie de un stick. Ideea este că, gen, noi
o să avem nevoie să începem să minăm, să facem, de fapt, diamante. La cine trebuie diamante? Că, gen, poți să-mi desenez diamante? Gen, eu acum, sincer, aș vrea, nu știu, să desenez ceva așa, total random, adică să fie cel mai ciudat lucru pe care poți să-l desenez vreodată. Bro, dar ce tot vine iepurașul ăsta după mine? Gen, sincer, aș vrea să-mi desenez un jetpack sau oare am voie? Ideea e că, din câte știu, pot să, desenele îmi pot fi refuzate totodată, pentru că probabil, gen, nu pot să desenez orice am în cap, dar o să încerc să-mi fac, deci o să-mi fac aici skin-ul, deci eu sunt ăsta, da? Și aici o să fie mâinile, picioarele, ok, picioarele, hai că am făcut și skin-ul dacă e, l-am făcut bine, aici trebuie să ne facem ochii verzi și cu zâmbetul, așa, perfect. Și aici în spate să desenăm un jetpack. Vreau să fie pe culoare roșie. Deci pe culoare roșie vreau să fie. Dar de fapt ba nu. Să fie pe... Hai că facem pe negru. Și facem așa jetpack-ul. Pac. Și aici la fel să mai fie o chestie așa ca și cum gen eu să-mi bag mâna pe aici. Și aici să fie ca și cum focul. Cum zboară jetpack-ul. Ia să vedem. Și mai punem așa. Ups. Ce am făcut, mă? Și mai punem cu roșu. Și odată cred că și cu portocaliu putem să punem pe aici ca să înțeleagă exact ce vreau. Dar cum aș putea să mai fac jetpack-ul? Pentru că sincer nu știu exact cum arată un jetpack. Adică pur și simplu sunt două chestii pe lateral care te fac să zbori, nu? Ia să vedem, oare o să fie acceptat desenul ăsta? Ok, a fost acceptat. Și uite-l în sp... Mamă. Păi și ea, cum zbor pe el? Oh, what? Mamă, ce tare. Păi ce mai trebuie mie chestii, bro? Ce mai trebuie să mai minez? Uite că deja am un jetpack. Doamne, ia că vreau să mă văd, uite-mă cum zbor. Mamă, și el făcuse negru și gen, mi l-a dat de netherite, adică mi l-a dat pe cel mai bun jetpack. Gen, oare jetpack-ul ăsta văd că are energie 100%. Deci noi putem să ne distrăm pe aici cu el cât vrem. Oare mi-au fall damage? Îmi iau fall damage. Oh my god, nu trebuia să fac asta. Ok, și văd că gen, da, mă, uite că are energie el. Mamă, ce mișto e, deci avem jetpack efectiv. Doamne. Ok, măi, e foarte interesant, sincer, jetpack-ul ăsta, dar în momentul de față, sincer, aș vrea să mai fac un pic mai greu challenge-ul pentru că este mult prea ușor. Deci o să încerc să-mi dau niște unelte și să încerc să fac măcar rost de un diamant ca să fie cât mai corect. Pentru că în momentul de față eu pot să-mi dau ochi de Ender, să fac un portal, efectiv cred că pot să-l desenez, gen, desenez un portal și jocul poate să-mi-l dea. Așa că, gen, eu pot să-mi fac niște unelte să încerc să caut niște diamante pentru că, cum am zis, vreau să caut un diamant, așa că ia să vedem. Deci o să ne facem niște unelte. Ia să vedem, deci lemnul o să-l fac așa, adică asta să fie marginea de la pickaxe. Și sincer aș vrea un pickaxe de emerald. Ia să vedem, și aici facem țepos. Bă, dar nu prea îmi place cum l-am făcut, dar gen așa ar trebui să fie. Deci ăsta este pickaxe-ul de emerald. Și pe lângă pickaxe-ul de emerald o să mai vreau și o lopată de emerald, pentru că bineînțeles o să-mi trebuiască și o lopată de emerald. Deci o să facem așa o lopată de emerald. Sper că se înțelege. O să fac și un fel de dungă. Să facem și dunga asta pentru că știu că lopata are dungă. Și asta ar trebui să fie gen pickaxe plus o lopată de emerald. Sincer, sper că desenul o să fie acceptat pentru că chiar am nevoie de unelte. Ok, nice, bine mă. Ia uite-le aici. Mamă, ia uite-le cum arată. Ok, mamă, păi și asta e lopată. Mamă, ce lopată e mă asta? Doamne, ce părere ai mă părcușurile de lopata mea. Uite ce sabie am. Da, și noi acum trebuie să... Dar totuși ideea e că gen aș vrea să caut un cave. Pentru că cred că pot să găsesc gen un cave care se vadă. Pentru că aș vrea să intru cu jetpack-ul meu și să-mi fie mai ușor, să nu trebuiască să sap prea mult. Ok, și văd că am găsit un cave. Bro, dar ce... What? Ce sunt mă scheleții aia? De ce au armură de aia? What? De-aia oare pot să mă bat cu ei? Oh my... Mamă, cât damage dă. Mamă. Păi eu n-o să pot niciodată să bat brusc scheleții ăștia. Mamă, dar ce-mi lipsește acum? Oh my god, deci nu mai am mâncare. Și totuși ar trebui să desenez și un pat. Deci trebuie să desenez un pat și mâncare. Dacă o să desenăm undeva, să mă depărtez un pic de asta, o să desenăm aici pe copacul ăsta. O să desenăm un pat și mâncare. Pentru că vreau să arate puțin mai ok, să se și înțeleagă gen ce vreau. Pentru că pă, lemnul alb nu se înțelege absolut deloc. Deci facem baconul ăsta cu foarte mult... portocaliu pe aici, pune și galben, perfect, și bineînțeles că oul pe centru, nice, ok, și am zis că mai am nevoie și de un pat, să facem patul, deci ăsta e patul gen, hai că arată ca un pat ăsta dacă e, așa ar trebui să arate un pat, aici este perna și vreau cerșaful să fie roșu, deci ăsta ar trebui să fie desenul meu, sper că este acceptat, nice, a fost acceptat, oh my god, uite pe aia că au ieșit.
Ok, uite, și ne-a dat și astea, pentru că sincer chiar îmi trebuie foarte, foarte multă mâncare. Deci o să ieșim, o să mergem acolo. Mamă, dar de ce toți mobii au armuri de-astea, bro? What? Unde mi-e pickaxe-ul? Deci o să trebuiască să săpăm în jos. Deci mergem jos de tot și tot ce vreau este un diamant. Ca apoi o să facem, probabil o să desenez portalul, pentru că 100% cred că o să mă lase să desenez portalul, din moment ce clar este ceva ce nu e așa de wow de obținut. Așa că hai să căutăm un diamant prima dată. Oh my god, mamă, unde am căzut, mă? Ok, cred că știu ce trebuie să desenez. O să desenez niște torțe, pentru că am nevoie de torțe neapărat. Deci facem torța așa și după așa, cred, nu? Sau cred că așa ar trebui. Nu știu exact, dar cred că așa ar trebui. Așa că ia să vedem. Ok, a fost acceptat. Bro, ce e asta? What? Dar văd că gen, pot să o arunc. Ah, what? Ah, și o iau înapoi și are damage. Adică are durabilitate. Bro, dar gen, eu am cerut o torță. What? Mamă, dar de ce nu e niciun diamant pe aici? Văd că e foarte mult lapis, dar nu înțeleg, gen, am cerut un diamant. Diamant și am cerut... Uite diamantele, nice! Ok, gen, oare pot să le minez cu ăsta? Ia să vedem. Ok, pot să le minez. Bă, deci scopul meu a fost efectuat. Acum tot ce trebuie să facem este să batem dragonul, pentru că, cum am zis, am vrut doar un diamant. Și acum, sincer, nu știu cum o să fac să ies de aici. Dar nu înțeleg totuși, uitați desenul, adică... Ăsta nu arată deloc ca o torță. Ce e asta? Asta e gen un pet banană? Ce? What? De gen, pot să-l arunc, deci ăsta dă și damage. Interesant. Acum trebuie să ieșim din cave-ul ăsta. Trebuie să ieșim pe unde am intrat, bineînțeles. Ok, și văd că încă este noapte. Trebuie să luăm patul. Ia să vedem, am timp? Nice, am avut timp. Iau patul și o să-l pun aici ca să tragem și un... Bro, sunt monștri lângă. Ia, ne urcăm sus aici. Ia, ne-am urcat sus aici, perfect. Aici nu sunt monștri, perfect. Ok, o să iau patul înapoi, poate o să avem nevoie de el. Mai mâncăm niște bacon cu ouă. Ok, hai să mergem, pentru că eu sincer vreau să cer o mașină. Deci de data asta îmi trebuie o mașină. Nu știu exact cu ce ne ajută, dar vreau așa o mașină, pentru că de ce nu? Nu cred că trebuia să fac așa, dar e ok că gen le completez după cu negru, pac, așa. Acestea gen sunt roțile. După aici să fac și niște faruri, să lumineze așa, să fie o mașină care luminează foarte, foarte mult. Aici faruri în spate. Aici, bineînțeles, că fac ca un geam. Și aici să fie gen ușa. Exact aici să fie ușa. Și asta ar fi mașina. Acum, sincer, sper că am făcut-o că se înțeleagă. Deci, da, ia-i dăm done. Oh my god, nu pot să cred. Da, mă gândeam sincer că cercam, dar totuși, adică m-a lăsat cu jetpack-ul și mă lasă cu o mașină. What? De ce e un chest aici? What? Ia să-l deschidem. Ce e chestul ăsta? Bro, what? Am găsit un pet de ăsta. Mamă, Ender Nuggets? What? Ce sunt mă astea? Deci am găsit un pet de ăsta. Păi și ce face petul ăsta? Bro, ăsta poate să-mi dea iteme? What? Pig is now giving items. Ce iteme îmi dă? Porcușorul? What? Ce iteme îmi dă porcușorul? Păi și gen, mi le dă în inventar sau care-i treaba? Ok, cred că trebuie să le lăsăm așa, I guess. Bro, dar sincer, ce mă enervează e că gen, eu tot îmi iau full damage. Și aș vrea sincer niște armură. Deci mă enervează că gen, vreau niște armură, pentru că oricum nici n-am armură, așa că ia să desenăm niște armură. Deci o să facem așa, desenăm, bă, sincer, ce aș vrea eu, o armură de obsidian, bro. O armură de obsidian vreau. Deci o să facem chest plate. Acum chest plate-ul, perfect. Ăștia sunt legging și gen. Și trebuie să facem și buții. Ăștia sunt buții. Și pentru că e armură de obsidian, trebuie să desenăm pe lângă frumos. Și trebuie să punem, cred că, mov, parcă nici mai știu exact, pentru că obsidian nu e mov. Gen, este cu negru și mov. Trebuie să desenăm buții acum, ia să vedem. Și o să punem cu mov de ăsta. Punem așa pe margini. Gen, încerc să nu completez prea mult cu obsidian, dar să și înțeleagă că e obsidian, ia să vedem. Ok, chiar ne-a dat. Nice, mamă, chiar ne-a dat armură de obsidian. Oh my god, dar voi vedeți că gen... pensul asta are durabilitate. Oh my god, deci înseamnă că sincer cam trebuie să ne grăbim, pentru că nu prea mai avem foarte, foarte multe use-uri la această pensulă nebună. Ia să vedem, deci puteți să ne punem armură de obsidian pe noi. Mamă, ce mișto arată. Uite ce mișto arată armura de obsidian. Deci armura de obsidian cred că s-ar putea să fie mai puternică decât armura de netherite. Ba nu, nu cred că e mai puternică. Dar este foarte, foarte interesantă. Deci văd că aveam patul ăla acolo. Ok. Mă, da, acum, sincer, cred că putem să mergem la dragon, adică, sincer, sunt destul de pregătit să mergem la dragon, așa că o să încerc, gen, oare, dacă eu o să desenez în momentul de față,
un portal. Gen, desenez frame-urile, pac, gen, sunt 3 parcă, după 3 aici, după 3 jos, pac, și pac, ia să vedem. Deci, astea sunt frame-urile, ok? Ochii se făceau parcă... Ce culoare erau ochii? Nici nu mai știu, parcă cu albastru și după cu verde? Chiar nu mai știu, dar facem așa ochi, pac, frumos. Ne facem ochii pe fiecare de ăsta și după pun și niște verde pe ei, pentru că știu că erau cu verde. Ok, mamă, ce frumos. Bă, sincer, eu zic că portalul ăsta chiar seamănă portal. Și aici, în centru, bineînțeles că gen este portal, adică gen dimensiunea de end. Ceea ce bineînțeles că trebuie să acoperim ca să înțeleagă exact la ce mă refer. Și după, din câte mi-amintesc, oh my god, eu am omis, acum văd, am omis 2 ochi de ăștia. Și de că gen portalul mai are niște punctulețe așa verzi. Deci, sunt curios, gen, oare ne dă portalul? Ia să vedem. Ok, ne-a dat. Uite, a, dar nu ne-a dat. Bro, ne-a dat. Oh my god. Păi și gen, eu pot să-l fac? Adică am voie să-l fac sau care-i treaba? Ia să vedem exact, deci o să-l fac undeva pe aici, dar oare gen chiar mă lasă să-l fac? Adică ia să vedem, deci încerc să-l pun. Ok, trebuie să am foarte mare grijă și ia să vedem. Sunt curios dacă gen chiar mă bagă? Ia să vedem. What? Mă, chiar am făcut portalul, oh my god. Deci totuși, sabia am, bro, dar chiar nu am un arc sau ceva. Ideea e că ai mai bine de fapt să intrăm aici și să vedem exact după ce putem să facem. Ok, mamă, am ajuns în end, fraților, oh my god. Ok, păi și gen, chestia este simplă, adică eu pot să-mi folosesc banana. Wow, deci pot să-mi folosesc banana și să bat. Am tras prost cu ea, oh my god, mă bate dragonul, bro. Ok, îmi folosesc banana și sparg toate nebunile astea, ia să vedem. Bro, dar nu nimeresc. Și nu mai are multă durabilitate banana, trebuie să am grijă. Ok, deci la astea trebuie să mă focusez pentru că trebuie să le sparg cu banana și nu trebuie să mai ratez, am ratat iară, te rog, nice. Ok, mama, mi-am luat damage de la ăla. Ok, te rog, nimerește-l, te rog, te rog. Bro, de ce sunt așa noob? What? Unde am dat, mă? Bro, am pierdut banana. Oh my god, ah, ok. Mama, și mai am, cred că mai am 2 șanse. Ok, nice. Și ultima, nice, ok. Trebuie să ne punem jos ca să mâncăm aici. Ok, nice, nice, nice. Și ideea e că trebuie să mai spargem din alea. Noi avem pickaxe-ul ăsta de emerald și o să spargem la fel cu banana. Sper că mai am durabilitate la banană. Ok, și o să mai sparg o dată, nice. Perfect. Mai ideea e că acum, sincer, mi-ar trebui ceva arc și foarte, foarte multe paturi. Oh my god, am supărat Enderman-ul ăla. Gen, foarte multe paturi și un arc sau o sabie, ceva, nici nu știu exact. Ok, deci să coborăm jos, să mă duc puțin mai în spate și am să vreau să desenez o sabie și probabil un arc și poate foarte multe paturi, dar prima oară o să vreau să desenez o sabie. Deci să vreau să fac o sabie așa, gen să fie o sabie foarte, foarte mișto. Te rog, nu... Oh my god, ăsta poate să dea după mine aici. Unde... Nu mai știu exact unde mă spawnasem, mamă. Ok, deci noi aici ne-am spawnat, o să mă urc aici sus... Dar de fapt trebuie să am grijă, oh my god, îmi iau full damage foarte mult. O să cobor actually jos aici pentru că să nu mi dispară cumva itemele, să nu cadă în void. Deci o să facem o sabie, o să încerc să fac cât mai realistă posibil. Deci ăsta este mânerul, deci o să-l facem așa, pac. Aici o să fie marginea asta și aici să fie gen o sabie, nu știu, să o fac așa cu roșu. Pentru că vreau să fie o sabie care are efect, nu prea mi-a plăcut cum am făcut-o aici, să fie așa. Și gen să aibă foarte, foarte multe flăcări. Și o să fac flăcările albastre, ia să vedem. Deci astea sunt gen, sunt flăcări. Să fie o armură cu foarte mult damage. Și să aibă flăcări, bineînțeles, pentru că îmi plac foarte mult săbile cu flăcări. Și sincer, cred că ar trebui să se înțeleagă. Adică asta este o sabie cu flăcări. Ce este așa de greu de înțeles? Ia să vedem. Ok, nice. A, uite, mamă. Oh my god. Mamă. Ia să arunc, o să arunc iron bars-urile astea. Wow. Doamne, uite cum arăt cu sabia asta. Doamne. Oh my god. Sincer, vreau să testez pe acest Ender Dragon. Vino mă încoa. Ia vino încoa. Dar gen, pot să dau un el când e în aer? Nu cred că pot să dau un el. No, nu pot să dau un el. Ok. Dar totuși aș vrea să testez pe un Enderman. Ia să vedem. Deci cât damage are? Are, mamă, 14 și stai, ce? Are o chestie secretă. Deal full damage. What? Deci asta dă full damage? Ia. Păi și mă bat cu Enderman-ul ăsta. Doamne, de ce mi-a dat așa mult damage Enderman-ul? Bro, cred că armura de obsidian nu este așa de bună. Cred că, sincer, trebuie să-mi fac altă armură. Probabil o să-mi fac o armură de netherite sau ceva.
Doamne, da, cred că sincer o să-mi fac o armură de netherite să fie full enchantată cu toate nebunile, dar înainte de asta vreau să-mi fac și arcul, pentru că îmi trebuie și un arc să pot să-l bat, deci o să vreau ca un arc să fie gen foarte, foarte așa, gen aici o să fac un ochi, deci aici să fie un ochi, să fie cu galben așa, și gen asta să fie marginea de la arc și să fie foarte țepos, ia să vedem, pac, ok, deci gen să fie chestia aia prin care tragem. Deci să vină săgeata, nu știu exact dacă fac bine, dar cred că așa e, perfect, perfect. Să vină așa și aici săgeata să vină așa, pac. Și ăsta e arcul, adică cred că ar trebui să înțeleagă, gen vreau un arc cu un ochi în el și sper să mi-l dea. Oh, nice, ok. Bro, dar e arc enchantat? Ia să văd, chiar sunt curios. Ok, deci uite, ăsta e arcul, o să... Ok, și avem și o săgeată. Mam, a, dar e de emerald. Păi bro, eu am cerut un arc cu ochi, serios, wow. Păi și gen, trag după el. Păi mă duc în el, efectiv, și-l bat, ia uite. Ok, păi, păi efectiv îl bat așa, nu mai trebuie să mai folosesc sabia. Bro, da, dragonul ăsta, gen, nu știe să coboare sau care-i treaba? Mamă, da, ce sabie, bă, îmi place prea mult sabia asta, deci arată incredibil de mișto. Și arcul ăsta arată mișto, dar e așa, adică gen doar are emerald și atât. Ok, văd că coboară. Ok, coboară, coboară. Îi mai dau niște hituri acum așa, rapid. Încă unul, încă unul, încă unul. Și încă un hit. Și acum o să mergem sub el. Să vedem exact, ok. Și mergem sub el. Oh my god, m-am pins, dar eu am de ăsta, mă, nebule. Ok. Și o să dau, ia să vedem. Trebuie să-i dau în cap, așa. Mamă, cât damage-i dau. E incredibil de mult damage. Deci s-ar putea să-l bat, efectiv. A zburat, sau? Bro, ce s-a întâmplat? What? Unde-i dragonul? Cred că am buguit dragonul sau ceva? What? Păi da, dragonul sincer s-a buguit, adică nu știu, s-a deschis și chestia aia, a apărut și chestia de putem să intrăm în End City, deci da, sincer îmi pare foarte rău că nu l-am bătut eu, adică s-a buguit de la sabia asta și a luat full damage în void și a murit, așa că cum am spus la orice sfârșit de episod, eu vreau să am oul de dragon, trebuie să desenăm oul aici și sincer sper că o să ne accepte, adică e ceva cam cump de cerut gen, dar sper că o să ne dea, așa că ia, sper că, deci o să fac așa cu mov, pentru că el are niște chestii mov pe margine. Și spune-mi, te rog, că mi-l dă, te rog. Nice, bine, mă. Ok, uite la aici. Și da, mă, băieți, nu uitați să spargeți butonul ăla de like, să vă abonați cu tot cu clonțul pe el, pentru că mă aștept foarte, foarte mult. Și să scrieți acolo în comentarii dacă mai vreți episoade de genul, pentru că, sincer, episoadele astea cu challenge-uri nebune din Minecraft îmi plac foarte, foarte mult. Și până la următorul episod, fraților. Și pa, și pa.